Balada cerbului. A fost odată într-o pădure moș bătrân cu baba lui. Treau sărași ca vai de lume în adâncimea codrului. Moș neagă nu mai vrea nimica, numai moartea și-o dorea. Dar baba ar fi vrut să aibă un suflet tânăr lângă ea, să fie un copil cu minte, cu un suflet tânăr. Asta voi, că vrea și eu sau cum suflă o altă viață lângă noi. Dar cerul se îndură de babă, un pui de cer i-a dăruit, un pui de cer cu stea în frunte, gonit din codru și rănit. Și într-o zi trecu pe acolo, feciorul unui împărat cu cete de curtei și arcuri și cogarii l-au vânat. Dă-mi mie cerul tău, bătrâne, că-ți dau pe el tot ce dorești. Nu pot, chiar dacă mi-ai dat pe dânsul comorile împărătești. Te duc la curtea mea, moșneche, cu baba ta. Fac boieri, dă-mi mie cerul tău că stai în frunte și sau și cinste și avere. Nu-mi trebuie nici cinste, nici avere. Sunt prea bătrân să le primesc, dar dacă cerul vrea să vină, eu cu drag să-l dăruiesc. Atunci minune fără seamă și întreaga lume ce-o văzut? Văzut cum cerul dă din coarne, de parcă spune, nu vreau, nu vreau să vin la curtea ta. Deodată cerul a grăit, tu mă dorești ca pe o podoabă. Sufletul mi-au rănit, am fost rănit la vânătoare, și rănile mi-au vindecat și în onoarea curții tale m-ai simțit încătușat. La curtea ta fi o fiară, o jucărie pentru puști. În viața lor sunt o lumină care tu nu o să orbești. Pleca pe gânduri mânătorul și se gândi că nu-i de avut. Veșnic s-ar fi temut și tare de măreția te-a pătruns. Mai trebuie să ai și un suflet, cinstit, blând și iertător, dacă vrei să fii iubit de oameni pe podoabla codilor.